V-ați speriat? Cum să nu, că tremur toată, cum să nu, că după ce... foc. După ce că n-am vrut casă, cine știe ce, dar măcar asta care e să nu iau casa mea de lemn. Aia mai trebuia să iau foc. Casa acestei localnice din Jidoșița a fost la un pas să fie distrusă de acest incendiu. Femeia a sunat la pompieri când a văzut că flăcările se apropiau amenințător de locuința ei. Până să ajungă militarii, sătenii au sărit cu ce au avut la îndemână în ajutorul vecinei lor ca să-i salveze locuința. Și intră după aceea aici, în pădurița asta. Intră, de aici plecă, nu știu. Mai mulți pompieri au ajuns la locul intervenției și au reușit să localizeze incendiul. În zonă era și o groapă cu deșeuri aruncate ilegal de săteni, care ardea cu degajare foarte mare de fum. Cel mai probabil, focul a pornit de la groapa respectivă, în care au fost aruncate deșeuri și jar nestins. Suprafața afectată a fost de peste 90 de hectare, dintre care 70 de vegetație uscată, 20 de miriște și 1 hectar de litieră. Pompierii mehedințeni depun eforturi susținute pentru stingerea acestor incendii, care în condiții de vânt își schimbă direcția, riscând să se propage la locuințele cetățenilor. De la începutul verii, pompierii din Mehedinți au intervenit pentru stingerea aproape 100 de incendii de vegetație uscată. În cazul a 15 dintre acestea, focul a distrus culturi de cereale, ori s-a extins și a ars anexe gospodărești.